Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire din momentul în care vezi citirea. De asemenea, îți reamintesc și de Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Te așteptăm cu drag pe Android să o descarci, ai link în primul comentariu. Bun, și avem așa, temperanța 7 de spade. Da, aici e vorba de o așteptare foarte mare, o dezamăgire a cuiva. Mai văd că e ca și cum cineva tot încearcă aici să reia o relație, cineva tot încearcă o împăcare, cineva tot se străduiește aici să mențină un echilibru, doar că e mai complicat. Avem, bineînțeles, și o perioadă aici de liniște, de pace, de vindecare. Poate este o perioadă în care te străduiești pe cât posibil să găsești un echilibru între odihnă și muncă, între spirit și materie. Pentru tine avem pajul de monede. Uite, e o perioadă în care studiezi ceva, acționezi într-un mod nou. De asemenea, tot pajul de monede poate să reprezinte aici și un fel de revelație, da, pe care o ai. Poate unii dintre voi sunteți concentrați pe o nouă activitate, unii poate sunteți concentrați pe o nouă persoană, iar alții poate chiar sunteți concentrați aici pe a analiza foarte amănunțit caracterul celorlalți sau caracterul cuiva. Hai să vedem pentru tine. Un cadou, uite, e o perioadă în care, nu știu, cumperi cadouri sau este vorba despre o perioadă în care aștepți un cadou, aștepți o veste. Unii poate chiar faceți cumpărături în acest moment, dar în alte cazuri e ca și cum începi să vezi totul mult mai clar privind niște minciuni ale cuiva, privind niște amânări. Uite, pentru unii poate să fie vorba și despre ideea de dragoste, e ca și cum ați avut o surpriză sau aveți sau încă sunteți surprinși de o reacție poate imatură a unui bărbat sau o reacție pe care acesta o are în legătură cu o persoană mai tânără. În casa ta avem cavalerul de spade. E o perioadă în care aici pot fi tot felul de discuții rapide, discuții în contradictoriu. Tot cavalerul de spade poate să reprezinte și faptul că te afli într-o perioadă în care ai discuții mai reci, mai dure cu membrii familiei, poate chiar cu persoanele apropiate ție. Cavalerul ăsta de spade poate să vină și cu foarte multă clarificare, dar și cu lucruri care să petrec aici cu viteza luminii. Pentru casa ta, uite, avem o femeie care e mai ascuțită la limbă sau poate să fie o femeie mai dușmănoasă din fire. Putem să discutăm și despre cineva care își urmărește foarte mult interesul. Persoană care vrea să știe mai multe despre casa ta, despre tine. Mai vreau un mesaj. Avem o bucurie neașteptată pentru casa ta. Deci, poate cineva care vine foarte rapid către tine, cineva care vrea să se apropie mai mult, poate, de tine. Și uite, are legătură și cu niște bani. În curând, cinciul de spade, o persoană aici care face o nedreptate sau o persoană cu cinciul ăsta de spade care profită de o anumită poziție în care se află. Poate să fie cineva de la muncă, poate să fie cineva din jurul tău, dar cert este că e o persoană mai certăreață din fire, mai agitată. E cineva, uite, care nu are gânduri bune, cineva care nu are gânduri serioase. Poate să fie și o persoană care se simte abandonată sau o persoană care se simte lăsată deoparte. Bărbatul, pierderea, cearta și preotul. Aici, în curând, uite, poate să fie și o discuție complicată cu un bărbat. Și avem speranța, da? Deci cineva care are o foarte mare speranță. Și avem cearta și ofițerul. Aici e vorba de o ceartă, da? În legătură cu decizie oficială, în legătură cu o hotărâre a cuiva.
În viitor avem regele de monede, o legătură cu zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Tot în viitor văd aici și o legătură foarte puternică pe care o poți avea cu un bărbat foarte hotărât, încăpățânat în același timp. Omul ăsta fie este independent financiar, fie e mai strângăresc din fire. Ideea este că are cămara plină, are tot ce-i trebuie. Putem să discutăm despre faptul că acest personaj poate să intre în viața ta și poate chiar să te ajute în acest conflict, în această situație. Avem așa, văduva și gelozia în viitor. Poate să fie vorba aici și despre un personaj care e mai gelos din fire, e gelos fie în legătură cu un coleg de la muncă, fie are legătură cu cineva care e foarte apropiat de tine. Uite, avem casa. Poate e cineva care se uită spre casa ta, cineva care își dorește să se apropie mai mult de sufletul tău. Pentru unii, în schimb, mai văd și o veste importantă în legătură cu o instituție, în legătură cu o haină de stat. Avem moartea, da? Un sfârșit. Poate să fie o hotărâre de final pe care cineva o ia. Și uite, mai avem aici un bărbat mincinos. Ce nu știi tu? 8 de bâte, multă pasiune. Ce nu știi tu? Poate chiar un cuplu care s-a format în jurul tău, o persoană care vorbește mult pe zona de online. Poate e vorba de o persoană care se simte atrasă de ceva anume. Uite, o vizită. Tu nu știi despre o întâlnire pe care cineva o tot are. E o întâlnire, da, fie legată de partea de sănătate. E ca și cum cineva aici se duce la medic, se duce undeva și nu-ți spune. Doar că ce nu știi tu e și cu multă pasiune aici. Da, e și multă pasiune, e multă atracție. E o persoană care pur și simplu nu se liniștește. Cineva care în continuu, nu știu, flirtează, dă mesaje, are chef de aventură. E o persoană care știe foarte bine cum să acționeze. Uite, e un bărbat aici, da, care, nu știu, se uită prin toate direcțiile. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem o femeie disperată. Da, ce nu știi tu, nu știu, mesaje care circulă în continuu în legătură cu oamenii din jur, mesaje care circulă din toate direcțiile. Avem căsătorie, muncă laborioasă, sănătate. Poate e cineva, repet, care are o problemă de sănătate, dar în același timp este și gata mereu să flirteze, să se distreze. Poate e cineva care merge undeva să se vindece și când încolo o dă în dragoste. Și avem ocupație și o persoană oficială. Da, deci este clar aici, fie cineva din punct de vedere profesional vrea să se apropie de tine, își dorește să comunice mai bine cu tine, fie aici este vorba, repet, despre un personaj căruia îi pare rău pentru ceva ce a făcut. Și avem schimbare, o persoană falsă, deci cineva care minte. Da? Deci o persoană care minte, cineva care nu e sincer. Niște mesaje de îngrijorare pe care fie persoana asta ți le oferă, fie tu îi le oferi. Uite, și avem un cadou. Ia să vedem. Ce nu știi tu? Cineva care vrea să îndrepte lucrurile între voi. Apoi avem așa. Cineva care e dispus, repet, să te ajute. Uite, e o persoană care îți admiră puterea și curajul. Dar în același timp, e și un personaj care se îngrijorează. Uite, e cineva căruia îi pare rău, cineva care zice că mi-aș fi dorit să te fi tratat mai bine. Hai să vedem despre ce e vorba.
Despre o alegere sănătoasă, cineva care face alegeri sănătoase în dragoste. Cineva care decide aici ceva important pentru sufletul său, dar v-am zis, pentru unii poate să fie vorba și de sfera sănătății. Pe neașteptate, Regina de Spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Pe neașteptate văd aici o legătură cu o femeie mai dură, mai rece, fie este vorba despre o femeie care lucrează cu actele, fie este o femeie care lucrează cu mintea sau o femeie care lucrează la stat. E vorba de o persoană mai rece, mai clară, mai dură. Poate e vorba de cineva care a trecut prin niște experiențe destul de intense. Dar e și o persoană aici care vine și ridică sabia pe neașteptate. Avem preotul, vestea și căsătoria pe neașteptate. O femeie aici, uite, care îți dă o lecție de viață sau o femeie care îți poate da niște sfaturi foarte valoroase. Unii poate aveți legătură, așa cum am zis, și cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ia să vedem despre ce e vorba pe neașteptate. O călătorie, da? Deci persoana aceasta vrea să facă o călătorie și îți dă veste. Sau, pentru alții, poate avea legătură cu cineva care vrea să facă drum către tine. Hai să vedem, pe neașteptate. Un sfârșit și un noroc mare. Ei, pe neașteptate, uite, e o femeie aici care e foarte hotărâtă să finalizeze ceva, să închidă ceva. De asemenea, este vorba despre o femeie foarte hotărâtă, care fie câștigă bani, fie este vorba despre o femeie hotărâtă care îți dă o veste care te eliberează. Cineva, uite, are niște gânduri și ți le va spune. Și are legătură, uite, cu niște obiceiuri proaste ale unui bărbat sau are legătură cu o problemă pe care acest bărbat o are. Hai să vedem ce zice acest oracol pe neașteptate. O persoană care e dependentă, uite, e o persoană care este teamă de abandon. Iar apoi avem barcă, a primi ceea ce ai nevoie, a progresa. Și apoi avem săruturi, iubire necondiționată, a te îndrăgosti. Deci pe neașteptate. Multe opțiuni, multe decizii. Nu știu, e cineva care parcă vine și îți deschide mintea. Poate, uite, dacă ești femeie, tu ai un moment în care începi să conștientizezi obiceiurile proaste ale acestei persoane. Pentru că, repet, e cineva aici care nu e foarte sincer, care tratează lucrurile așa la diverse. Ce o să te mire împăratul, o legătură cu zodia berbec. Ce o să te mire pe tine are legătură cu o persoană foarte hotărâtă, stabilă, sigură pe ea. De asemenea, tot împăratul are legătură și cu un personaj foarte dur, da? Împăratul are legătură și cu un personaj care impune anumite reguli, e vorba de o persoană care știe bine ce își dorește. Avem împăratul, scrisoarea și căsătoria. Deci, dragilor, ce o să vă mire un bărbat foarte hotărât în privința căsătoriei sau un bărbat foarte hotărât în legătură cu un contract, cu un parteneriat, cu niște acte. E cineva foarte sigur pe el. Uite, e un bărbat care își dorește dragoste, cineva care își dorește ceva serios. Mai vreau un mesaj. O pierdere, da? Deci parcă e un om aici care își dorește o pierdere sau cineva care e dispus să piardă un anumit lucru. Dar exact ce spuneam, ce o să te mire e vorba de o decizie în dragoste. Ok, hai să vedem ce zice acest tarot. Ce o să te mire. Un anumit drum pe care împăratul ăsta îl alege, da? Și avem dragostea, deci o decizie în dragostea acestui împărat. Poate să fie un bărbat influent asupra ta sau poate omul ăsta ia o decizie în general în dragoste. E o persoană aici, să știi, foarte serioasă.
Foarte serioasă persoana aceasta, uite, care vrea să se apropie de tine. Mai vreau un mesaj. Povară, deci e cineva care nu vrea să mai poartă o povară în spate. Da? Cineva care e dispus să o ia singur de la zero. Sau poate e un bărbat care în general lucrează mult, dar ce văd eu aici, un cadou sau niște bani neașteptați, posibil și asta. Bun, hai să vedem acum ce zice acest oracol. Se zice așa că lucrurile astea se întâmplă pentru a te ajuta să te realiniezi cu scopul tău. Iar aici avem încă un mesaj și anume trebuie să înveți răbdarea. Să lași lucrurile să se întâmple. Și mai avem un mesaj foarte important, atenție, pentru cineva. Pentru că este sortit ca tu să conduci. Da? Să-ți conduci viața, să crești din punct de vedere profesional. Hai să vedem ce zice acest oracol. Și avem așa. Când mă uit în ochii tăi, văd universul și asta mă activează. Și ceva care se regăsește prin tine. Iar apoi următorul mesaj este, situația aceasta este cauzată de amândoi. Uită-te la rolul tău în această situație pentru a mă ajuta să schimb. Cineva aici care e dispus să schimbe, să acționeze. Și avem cifra 4, da? Totul despre creștere. Te-am rănit și îmi pare rău. Sper că mă vei ierta într-o zi și vei înțelege că am reacționat din teamă. Și cineva totuși a comis-o aici. Cineva a făcut totuși ceva și nu recunoaște. Hai să vedem un ultim mesaj din frunzele de ceai. Avem așa, osul dorințelor, o dorință este garantată, iar apoi avem câinii, a ieși împreună cu prietenii. Poate să fie, știu eu, și un sfat valoros pe care îl primești de la o prietenă, de la cineva drag. Și aici avem așa, balanța, păstrează-ți viața în echilibru. Na, se pare aici că reușești să ajungi la un anumit echilibru tu. Și avem o iubire spirituală, deci din nou ideea aceasta de iubire sinceră. Și avem flori și noroc. Ei, eu cred aici că după furtună răsare soarele pentru cei mai mulți dintre voi și eu cred că are legătură cu dragostea și cu vindecarea. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.